E bine că avem și păreri. Dar ce, fii atent, ce a mai fost tare la aterizare, ne-au zis că, băi, nu știu ce, s-au uitat la mine și la turc, cred că l-au văzut pe turc. Au zis că n-au nici zice, aeroport. Nu, zice, aveți grijă cu drogurile. Bine, da, mersi frumos. Și ne explica, da, ne-mi explica la d-astea, avem să nu exagerăm, bune și să nu vă la d-astea prea de fumat rău, da. Faci și nu știu câte zeci de ani de închisoare, iar la cocaină e pedeapsă capitală. Da. Și m-am speriat, să seama, adică oricum eram, eu zic, să nu cumva, să mi-a zis să aveți grijă la bagaje, că ți-are vreo boală pe tine, îți bagă ceva. Nu la electronice. Eu de-aia am căutat, că de țigări m-am interesat, nu, în Thailanda sunt, chiar se lasă cu închisoare pentru țigări electronice în Thailanda, acolo erau permis. Da. Și nu știu, m-am documentat, na. Domnule, țin la igiena personală. Le strică calitatea. Eu m-am zic, te condamnă la moarte, cum îi zice, pentru droguri. Și în oraș, când ne-am plimbat prin Seminyak, pe acolo, băi, strigau după noi. Drugs. Death, do you want death? Băi, da. Și m-am dus la hotel, zic, băi, nene, ăștia nu sănătoși, adică ok, da. Mă prinde cu droguri, fac pușcărie sau mor. Da. Dar ăștia care vând, adică, zice, nu, că majoritatea sunt poliții sub acoperiș. Mai facă și ei clientelă. Vreau, vor să omoare și ei pe cineva. Mamă. S-au certat cu nevasta, las că omor eu pe cineva în seara asta. Ești acum pe stradă să împart dreptatea și îi prind băiat în România. Uite, îi spânzuri în piața publică, în fața catedralei. Da, una peste alta, o experiență drăguță. Da. Turcul mulțumit și el, nu? Da, e... Nu mai spuneți turc, e român. Băi, are cetățenie română, nu te mai înțelegi cu el acum. Dar apare în toate, aproape toate story-urile lui Flick și deja... Cred că ai putea să-l aduci la televizor, să-l facem personaj. Dar la radio l-am avut invitat. Da? Da. Dacă intră în filmul lui, e personaj. Da. El încă are cetățenie, are 10 ani de România, dar nu vorbești, când, mai ales când se enervează. Și mai are de alea, stă așa și uite, zice, mă doare piciorul dreapta. Are, nu prea le leagă bine. Și acum turcul nu mai e foarte disponibil, că e îndrăgostit, nu te mai înțelegi cu el. Nu cred. Da, asta e altă poveste. Da, nu mai, gata, e turcul este într-o relație serioasă. Mic pe ce care vorbești? Ați văzut Don Quixote și Sancho Panza? Da. Nu eram. Exact, cam așa. Așa arătaș. Îmi place de el că e de Caterinca și am mers în câteva vacanțe și o să mai mergem. Am înțeles. Orașul Faptelor Bune, a zis, l-ați pomenit. Am vorbit, mai înapoi dăm timpul. Am vorbit aici înainte să se întâmple. Murar Mihai chiar a venit cu o seară înainte, da, cu bagajul. Știu. Fix în seara aia am dat noi această filmare pe care o vedeți. Și era discuția la nivel de speranțe, că o să fie bine. A fost cel mai bine. Până la urmă v-a depășit toate așteptările. Da, da, chiar da. Ne-am simțit noi depășiți, adică știi cum e, credeam că le-am văzut pe toate. Extrem de emoționant tot. Am avut 3 ani de Orașul Faptelor Bune înainte de a ajunge la Oradea. Și ajungi la Oradea, am avut parte de o primire și de o mobilizare a oamenilor din zonă, care a fost contagioasă, că s-au mobilizat și oamenii din țară, mult mai bine decât în alți ani. Și am foarte bine organizat și la nivel local, foarte bine. Aveți adică... în plan, pentru că toată lumea spune, domnule, de ce fac românii, sau poate că așa e în natura omului, de ce facem fapte bune doar de sărbători? Pentru că iată și media atunci se mobilizează mult, știi? Da, adică poate că și din cauza sau datorită, nu știu ce termen să folosesc. Știi că noi râdem... A mediei care mobilizează mult mai mult. Râdem la mesajele alea de sărbători, da, cu fiecare, dar ne mobilizăm, suntem mai buni în perioada asta, așa... Cineva trebuie să dea totuși tonul, să se schimbe paradigma ta. Aveți în gând să faceți și în altă perioadă anului? Nu cred că e cazul. Tot important e să, exact, să dai tonul, să arăți că se poate, că există oameni care pot fi ajutați și le zic tuturor oamenilor, dom'le, nu trebuie să căutați foarte mult. Există cu siguranță în zona voastră, chiar la voi în bloc, sau la voi pe stradă, oameni care au nevoie de ajutor. E clar că ei ascultă mesajul, dar tot de sărbători. Exact.